Financial Times spune București câștigă locul 9 în clasamentul orașelor viitorului. Este între cele mai bune și atrăgătoare destinații de investiții din Europa. În 2023 și 2024, capitala nu își găsea loc între metropolele viitorului, dar anul acesta e înainte de Stockholm și după Madrid. Ca stil de viață, capitala e pe locul 4 în Europa, își face loc în clasamentul care analizează orașele de mari dimensiuni, definite drept urbe cu o populație de peste 750.000 de locuitori și cu o zonă metropolitană de peste 2 milioane de oameni. Topul are la bază 5 categorii de criterii: costuri și prețuri, capital uman și stil de viață, conectivitate, potențial economic și deschiderea mediului de business. În 3 decenii de capitalism, România primește investiții străine directe în valoare de 115 miliarde de euro, arată datele BNR valabile la final de 2023. Din total, mai bine de jumătate din bani sunt alocați către capitală. Alte aproape 10 miliarde de euro merg în Ilfov. Merg și eu la Radu Pavel, avocatul coordonator al Pavel, Mărgărit și Asociații. Bun găsit și mulțumesc pentru prezența la Alef Business. Vedem că Bucureștiul ajunge în locul 9 în topul orașelor viitorului. Ce factori contribuie la această ascensiune a capitalei? Bună ziua și bine v-am găsit! În primul rând, aș vrea să menționez faptul că Bucureștiul se numără printre marile capitale europene, pe lângă Londra, Madrid sau Berlin, cu peste 2 milioane de locuitori. Un factor major care a influențat această ascensiune a capitalei, consider că a fost atragerea celei mai mari ponderi din țară în ceea ce privește investițiile străine directe. Astfel, la finalul anului 2023, soldul investițiilor străine directe în România a atins un nivel record de peste 118 miliarde de euro. Astfel, aceste investiții străine sunt criterii prin care Bucureștiul a ajuns astăzi să fie în locul 9 la nivel european. 63% din aceste investiții străine directe reprezintă afaceri înființate de la zero de investitori străini, ceea ce denotă o încredere în țara noastră și în București și în investiția în capitalul României. Bucureștiul a primit o pondere mare din totalul investițiilor străine directe ale României, fapt ceea ce a dus la dezvoltarea acestuia. Regiunea București-Ilfov, de exemplu, a atras cele mai multe investiții străine. Ponderea sa în total, majorându-se în ultimii 2 ani, de la 62,7% în anul 2022 la 63,8% la finalul anului 2023. Totodată, s-a observat de către Financial Times faptul că stilul de viață ridicat și capitalul uman de calitate din București a contribuit la selecția Bucureștiului pe locul 4 între capitalele europene, ceea ce este o poziție extraordinară pentru orașul nostru și recunoașterea este bine meritată. Au mai contribuit și au fost luate în considerare de Financial Times în alegerea Bucureștiului în topul orașelor europene și eficiența costurilor, prețurilor, conectivitatea, potențialul economic și, nu în ultimul rând, deschiderea mediului de afaceri. Având în vedere că Bucureștiul primește aproape 75% din investițiile străine directe ale României, ce măsuri credeți că ar trebui luate pentru a sprijini și alte regiuni din țară să devină mai atractive pentru investitori? Pentru că tot vorbim de foarte mulți ani încoace de această inegalitate de dezvoltare economică și financiară a Bucureștiului și Ilfov, bineînțeles, care are avantajul proximității față de capitală și celelalte regiuni din țară. Da, nu mai vorbesc de Moldova, de toată lumea vorbește despre asta. Cum dezvoltăm și celelalte zone mari ale țării ca să atragem și acolo investitori? Păi, în primul rând, ca să stabilim un plan de dezvoltare durabilă pentru orașele mai mici din România, ar trebui să luăm în primul rând în considerare aspectele care au fost luate în considerare de Financial Times. Astfel, măsurile ar fi, din punctul meu de vedere, atragerea de mai multe investiții străine directe în aceste regiuni, care să genereze locuri de muncă și să creeze o dezvoltare durabilă a acestor orașe. De asemenea, criteriile folosite de autoritățile locale ar putea fi încurajarea investițiilor străine directe în aceste orașe, respectiv prin acordarea de facilități fiscale pentru investitorii străini, parteneriate publice-private pentru exploatarea resurselor naturale, investiții în infrastructură, încurajarea turismului în orașele României, investiții și promovarea acestuia pe plan local și pe plan internațional,
dezvoltarea segmentului de ospitalitate prin încurajarea deschiderii de noi restaurante, terase, braserii, hoteluri, pentru îmbunătățirea stilului de viață al locuitorilor și atragerea investitorilor străini. Poate, de asemenea, un alt criteriu ar fi acordarea unor facilități fiscale acestor orașe pentru dezvoltarea segmentelor de afaceri și încurajarea investițiilor străine. Poate, de asemenea, ar fi și cesionarea unor spații sau concesionarea unor spații aflate în proprietatea publică-privată, care pot fi exploatate în domeniul ospitalității sau în orice alte domenii. De exemplu, pentru locațiile montane ar putea fi încurajarea și promovarea și dezvoltarea sporturilor de iarnă, cum ar fi schiul, skateboardul. Pentru locații estivale, de asemenea, ar fi încurajarea dezvoltării sporturilor de apă, caiac, canotaj, kitesurfing, parasailing. Avem o țară frumoasă, avem foarte multe oportunități și dezvoltarea turismului în aceste zone ar fi un aspect foarte important. Mulțumesc tare mult pentru această discuție utilă și vă doresc o zi extrem de profitabilă. Mulțumesc, asemenea.